Nu voiam să închideți ședința, doamna președinte, până nu îmi formulam o solicitare către dumneavoastră, și asta pentru că am văzut că am făcut un apel la ultima ședință pe care am avut-o și am explicat foarte clar faptul că închiderea microfoanelor consilierilor locali de către altcineva decât președintele de ședință se face în mod abuziv și contrar prevederilor atât ale codului administrativ cât și regulamentului nostru. Prin urmare, vă solicit respectuos să-mi transmiteți, dacă nu public, în privat, numele funcționarului care închide, repet, în mod abuziv microfoanele, în mod nelegal microfoanele, tocmai pentru că s-a repetat inclusiv în plenul de astăzi, când mai mult decât clar, nici măcar n-a făcut omul temeinic, pentru că eu nu-mi terminasem și eu, culmea, eram cea care am fost întreruptă de domnul viceprimar Lațcău. Prin urmare, vreau să-mi comunicați numele pentru a face o sesizare la Comisia de Disciplină, pentru că se pare că vorbesc în van și nu cu vorbă bună și, mă rog, cu legea în mână. Observațiile mele trec așa pe lângă urechile celor care ar trebui să țină cont că sunt prevăzute de lege, nu m-am trezit eu peste noapte. Deci voi face o sesizare ca să împunchem cumva abuzurile astea în timpul ședințelor și prin urmare, repet, de acum încolo, cu ocazia asta, sper ca președintele de ședință, că sunteți dumneavoastră sau orice alt coleg, să-și îndeplinească atribuțiile pe care le are și dacă dorește închiderea microfonului, să închidă microfonul și să-și asumă lucrul ăsta, nu să fie un anonim așa, cineva din neant care, mă rog, în mod arbitrar decide închiderea microfoanelor. Doamna Ionescu, mă bucur foarte mult că ați precizat codul administrativ și regulamentul Consiliului Local. Da. Sunteți prima care îl încălcați prin această luare de cuvânt la finalul unei ședințe extraordinare. În rest, ca să totuși să vă dau un răspuns și să înțelegeți, avem un regulament al acestui Consiliu Local care cuprinde niște lucruri care ne permit să avem o conversație decentă. În primul rând, președintele de ședință este cel care dă cuvântul. Luările de cuvânt ar trebui să fie limitate la un timp decent. Care timp, doamna Nu este președinte? indicat, vă rog să mă lăsați să terminați, pentru că noi v-am ascultat și eu v-am ascultat și acum este rândul meu să vă răspund. Să ne limităm la un timp decent de răspuns și să nu continuăm la nesfârșit o dezbatere în care ne referim la cu totul alte puncte decât cele din ședință. În cazul de față, în cazul ședințelor de Zoom, v-am mai explicat și telefonic că nu există posibilitate tehnică ca eu să votez dacă sunt și host în această ședință. Din acest motiv, persoana care gestionează votul este aflată în fața calculatorului, este PMT host, nu este un funcționar public, dar este o persoană care cunoaște regulamentul acestui Consiliu și știe că cuvântul se poate lua cu acordul președintelui de ședință. Astăzi, într-adevăr, a fost o mică încurcătură, luase cuvântul și domnul Lațcău și dumneavoastră, dar haideți să nu transformăm asta într-o tragedie și haideți să nu transformăm într-un circ politic faptul că la un moment dat vi s-a tăiat microfonul din greșeală. Noastră tot pomeniți de lege, de încălcarea legii, avem un regulament. Dacă vreați să comunicăm pe această temă, nu trebuie să o faceți în cadrul unei ședințe extraordinare, presupunând că și dumneavoastră respectați legea, ceea ce face ca această poziție să fie puțin ipocrită, să spunem așa. Așa că eu o să declar ședința de Consiliu Local închisă, putem discuta pe această temă în privat. Nu este o chestiune de Cred că am dreptul la replică, raportat la această ședință. Nu este raportat. Dumneavoastră v-ați spus cuvântul, v-am ascultat, v-am răspuns cum se întrerupe microfonul, aș vrea să declar Dar am dreptul la replică, repet.
Nu în cadrul Da, unei ședințe extraordinare. Nu Domnule, dar facem vizează un documente. eveniment din ședința asta, adică nu vi se pare ridicol să fi făcut observația asta la Bun, vă dau sfârșitul lunii cuvântul. sau peste o lună? Vă Că dau noi avem un cuvântul. singur plen ordinar pe lună. Doamna- Este un eveniment petrecut la această ședință pe care eu l-am sesizat. Da, există Nu alte suntem la modalități de a diverse și nici la sesiza interpelări. aceste evenimente pe care le puteți pune în practică, dar nu aceasta. Aceasta nu este o modalitate administrativ corectă. Haideți, vă rog, să nu mai ținem personalul din primărie într-o discuție care nu își are loc în acest Consiliu Local. Putem să o reluăm în următoarea ședință ordinară cu toate detaliile. O să vi le transmit încă o dată. Vă mulțumesc. Declar ședința închisă.